Salut, eu sunt Luca și mă aflu aici la școala de Drift My Way. În prezent ne aflăm lângă Budapesta la școala de Drift My Way, unde voi sta aproximativ 5 zile, fiecare zi având să mă perfecționez ca viitor pilot de drift. Azi am ajuns de dimineață la circuit, unde am făcut cunoștință cu mașinile. Voi încerca două mașini, BMW 46 cu motor V8 și noile prototipuri Iwi. It is what it is. Da, am emoții, o să fie prima dată când o să fac asta și chiar sper să-mi iasă bine. Mașina chiar arată bine, e comodă, sincer, nu mă așteptam. Deci întâi au scăpărat ochii la BMW, după aia când au apărut Iurile erau... Ce sunt astea? Să compare supercarul ăsta. Realizez că e o mașină care e gândită din start pentru drift. Nu e o mașină de stradă convertită la o mașină de drift, e o mașină de drift pur sânge. Se vede după unghiul. Na. Odată ce a ajuns și instructorul, ne-a făcut briefing-ul. La briefing a fost foarte simplu, ne-a prezentat mașinile, comenzile mașinilor, layout-ul circuitului și mici noțiuni de fizică. Combinezonul auto este realizat dintr-un material special, rezistent la foc și e mult mai confortabil față de cel moto. Am ales să fac drift, odată eu venind deja din lumea motorsportului, mai exact din lumea motociclismului viteză, dar a trebuit să mă reprofilez pe 4 roți. Am ales driftul pentru că mi se pare cea mai spectaculoasă ramură a automobilismului, fiind foarte asemănătoare cu motociclismul. So, first, check the seat position, try to release the clutch. Okay, and don't forget to have fun. Yeah, sure. Prima sesiune a fost chiar foarte dezamăgitoare din foarte multe considerente, dar totodată sunt un începător și a fost normal. Prima dată când am văzut că nu-mi ies tranzițiile, nu-mi ies driftul cum aș vrea, m-am demoralizat foarte tare. Dar încet, încet am început să-mi dau drumul. Prima sesiune am venit cu niște așteptări foarte mari. Am crezut că din prima intru, bam, inițiez, drift, control, tranziție, nimic. Bun. Trec la volan, încep. Drift, tranziție, ghișce, conuri și spinuri în continuu. Era cea genul, bă, ceva nu fac bine, eu sunt pilot de curse, trebuie să-mi fac treaba, n-am cum. Și după prima sesiune, la final, povesteam cu mine și ziceam, bă, Luca, e totuși prima dată, hai să vedem a doua oară cum e. You did very well. You push the car for a bigger angle, and never think about the mindset. Okay. Because everything is from the mind. Everything. Okay, you have good car control. You are coming from disciplines that you know how to control your body and everything. Everything is for the mind. Okay. Now, what I recommend you is do not try to make it 100%. Okay. You like to make it 100%. A little bit. Okay? It doesn't work like that because you need to. Yeah, step by step. Exactly. Okay. So try to bring yourself, do the things 80%. Okay. Okay. That's it. You know, with what you wish for yourself. Okay. Okay. Step by step, we make 80%, 85%, 90%, and by the end we will be 95, 97, never 100. Yeah, I know. Okay. Prima dată eu n-am fost foarte curajos. După vreo 3 lăpuri am început să apăs și eu gazul mai tare și s-a văzut diferența. Am făcut un unghi, eram, bă, să nu scap. Un lap de la început până la final. De la start pornești cu treapta 2, nu cu treapta 1, pentru că o să strici cutia de viteze. Imediat trebuie să-i dai treapta 3, pentru că mașina are o putere foarte mare și poate să inițieze driftul chiar de la 1500 rotații. Primul viraj stânga, rotești extrem de puțin de volan către stânga, accelerezi la maxim, ai lăsat volanul, mașina își face treaba. Următorul viraj de dreapta, vii din tranziție, trebuie să iei gentil piciorul din gaz. Volanul o să se învârtă singur, tu îl prinzi doar în momentul în care ești sigur că ești pe trasă și ai ieșirea asigurată. Da, trebuie să uiți mereu în apex, după ce ai ajuns în apex trebuie să uiți imediat la intrarea în următorul viraj. În virajul 3 intri tot așa într-o tranziție din virajul 2 în virajul 3, fiind un viraj de viteză mult mai larg, ai posibilitatea, în cazul în care greșești, să te redresezi mult mai ușor. Deja restul virajelor, viraje de viteză, sunt mult mai largi, spațiul de derapaj e mult mai bun
și ai șansa să greșești și să te redresezi mult mai ușor față de virajele de viteză mică. Ai simțit ce tare e să vezi că ai aderență și simți motorul cum urlă și realizezi că controlezi ceva ce pare incontrolabil? Băi, e super dubioasă senzația, având în vedere că eu mă uit prin geamul lateral, iar mașina are botul încolo și eu merg perfect, exact unde mă uit acolo merge mașina. E o Nu e la fel senzație ca la incredibilă. moto. Și la moto. Asemănător, doar că nu chiar la fel. Obosit după 45 de minute? Nu. Deci ești Mai gata merge. de sesiune nouă. Bineînțeles. Hai, Doamne ajută! Da, pentru cunoscuți știu că eu urăsc BMW-ul, dar asta surprinzător chiar îmi place, nu știu cum mă mir. Adică știu de ce, e o mașină de drift, n-are cum să nu-ți placă așa ceva. Te simți ca să fii pasager? Cu emoții, sincer. Happy, happy, happy. Look at me, I'm happy. A fost copilotul lui Dragoș, a fost, cred că, una dintre cele mai scary experiențe ever. Nu că n-ar conduce bine, dar când o scapă și te învârți, eu nu mai știam de ce să mă țin, având în vedere că mașina aia n-are uși, n-are parbriz, n-are nimic, eu mă țineam de cadru, de ce apucam, eram wow. Dar nu se compară cu motociclismul, dar se apropie, e pe acolo. Cum e și pizza e bună, dar și pastele sunt bune din când în când. Bă, sincer, nu zic nu. Acum o să... n-am de ales, trebuie să stau la 4 roți. Sincer, nu e așa solicitant pe cât mă așteptam. Fizic, spre deloc. Volanul să țin singur. Dacă încerci să te lupți cu el, ai o problemă. Mașina se conduce extrem de ușor. Am înțeles asta, din păcate, numai pe final, când am ajuns la concluzia că mă bat cu un volan și el câștigă, nu eu. Că asta ceva nu fac bine. Hai să ok, facem cum vrei tu. Psihic, mi-a fost foarte greu pentru că eu gândeam extrem de mult, nu știam ce să fac. Mă gândeam, ok, acum ce fac cu volanul? Nu! Inițiezi, nu gândești. Cap-coadă. Dacă ai gândit, ai pierdut. Te duci la simț. Cum o simți, așa faci. Dacă ai gândit, ai dat un jalon sau de gard. Adam mi-a recomandat în primul rând Să inițiezi driftul chiar la intrarea în viraj. Mult mai simplu să nu mai îmi încrucișez mâinile, pentru că eu mă luptam cu volanul ăla din ajungea cu mâinile în toate direcțiile și nu era ok nici pentru mine, nici pentru nimeni. Ascultând sfaturile lor, cum ar fi virezi ușor, accelerezi, lași volanul. Foarte simplu, mașina își face treaba, tu mai prinzi volanul din când în când, toată lumea e fericită. Sau la tranziții, luam prea brusc piciorul din accelerație și mă trezeam că mașina mă aruncă în exterior. După ce mi-au zis, bă, ia-l mai încet un pic, nu ca ciobanul. Din toată, hai să încercăm. Bă, când am văzut că chiar funcționează, era chiar, ai dreptate. cele mai dificile mi se par tranzițiile. Mă omoară, fiindcă odată ce ai un viraj de stânga, ești în drift și fie un viraj de dreapta, trebuie să iei foarte, nu neapărat foarte încet, dar trebuie să iei elegant piciorul din accelerație, să dai drumul la volan și să-l prinzi la momentul potrivit. Ceea ce eu nu fac. Iau piciorul ca țăranul din accelerație, mă trezesc că mașina începe să se comporte foarte violent și mă lupt foarte mult cu ea. Cel mai mișto mi se pare când reușesc să leg două viraje, serios, e o senzație nemai văzută, de mie cel puțin și nemai simțită în primul rând, e o senzație extraordinară. Prima zi a fost una foarte interesantă. Am învățat mai multe decât m-aș fi așteptat. La început eram la propriu o cizmă, spre final eram un pantof de creștar de drept. Nu ieșeau. Mai dădeam un pic păstă încolo, dar oameni suntem. Cel mai palpitant a fost momentul în care mi-a reușit prima tranziție. Îmi doream mult mai multe tururi, fiindcă creștea pulsul automat, uitam să clipesc, uitam să respir. Și la final, când se termină, eram deja, dar vreau mai mult. Pentru prima zi, sunt mai mult decât mulțumit, am reușit să inițiez driftul, să-l țin, să fac tranziții. Nu mă așteptam să mă descurc așa bine.